Salutare people, eu sunt Dar George și în episodul de astăzi vom vorbi despre fotografie de produs. Având în vedere că majoritatea magazinelor se mută în mediul online, fotografia de produs poate deveni un job foarte bine plătit sau chiar un job full-time pentru cunoscători și pasionați. Clienții cu care vei lucra în mare parte vor avea nevoie de 3 lucruri de la tine: să faci poze produsului, să editezi pozele și, în cele mai multe din cazuri, să-i ajuți să își urce pozele pe site. Pozele pe care le faci trebuie să aibă o calitate și o claritate foarte mare. În momentul în care te apuci să editezi pozele, trebuie să știi foarte bine ce fac oamenii. Ce fac oamenii? Zi, Diana, ce fac oamenii? În momentul în care te apuci să editezi pozele, trebuie să știi foarte bine ce au ei de gând să facă cu pozele respective și unde vor să le uploadeze. În momentul în care sunt parteneri sau colaborează cu marile platforme de vânzare online în momentul de față, cum ar fi EMAG, Amazon, eBay, etc., îți vor cere să înlături fundalul respectiv și să îl înlocuiești cu unul perfect alb. Pentru a arunca produsele pe site, în mare parte îți va trebui acces la site-ul respectiv cu un user și o parolă și câteva cunoștințe de bază pentru a ști cum să navighezi în spatele unui site. Un alt pas foarte important de care trebuie să ții cont este că fiecare site își plătește lunar un spațiu virtual în care tu trebuie să te încadrezi în așa fel încât să nu încarci informații inutile cu pozele originale. Iar în această situație recomand tot timpul să se facă un resize după editarea pozei. Niciodată să nu apuci să faci resize înainte să editezi poza, să-i faci resize cum ar veni, să editezi și apoi să-i faci upload, deoarece în momentul respectiv îi strici calitatea de 2 ori. Trebuie să respecti foarte bine pașii respectivi, în așa fel încât tu va trebui să editezi poza, să-i faci resize și apoi să o uploadezi pe site. Aceste 3 criterii sunt cele mai importante în momentul în care vrei să te apuci de fotografie de produs. Însă, sunt și momente în care mai dai de oameni care sunt puțin mai creativi sau pur și simplu nu vor să-și pună pozele pe marile platforme de vânzare online. Pur și simplu vor ca pozele sau site-ul respectiv să se încadreze în identitatea și imaginea brandului pe care îl au. Cum ar fi și astăzi. Astăzi vom face poze în magazinul nostru. Suntem foarte entuziasmați și foarte îndreptători să ne apucăm și să punem în practică tot ce am învățat până în momentul de față. Acestea fiind spuse, hai să ne apucăm să facem câteva poze. Te rog eu frumos, hai să mă ajut să aleg un parfum. Unul singur? 1, 2, 3. Poți dau pe tine să vă mireasă? Să vă mai încolo un pic, mai fresh și așa. E foarte fresh, da. Păi da, frunze chestii. Fresh can. Vrei asta? O dată? Fluffy? Uite, ce mi-ar plăcea să pozez, o chestie de genul, Bun, îmi da, place că e asta negru, bine, mai da. negru, mai caramel, mai Da, asta e foarte mișto, îmi place. chestii de genul. E așa mai... Bun, unul bărbătesc și unul feminin momentan, da? Doar atât? Perfect. Și aceste 2 parfumuri sunt cele selectate de noi în momentul de față.
Acum că am terminat de făcut pozele, haideți să deschidem Lightroom-ul și să ne punem pe colorizare. Pregătim pozele pentru a fi prelucrate în Photoshop. Ceea ce îmi place la acest program este că poți lucra individual pe anumite layere și pe anumite segmente, în așa fel încât poți lucra pentru colorizarea pozei în mare, iar apoi te poți concentra pe un logo, te poți concentra pe scrisul respectiv al pozei și tot așa. În mare parte am făcut un edit basic. Nu am stat foarte mult să mă concentrez pe curățarea produselor respective, deoarece am făcut doar așa în mare parte pentru acest vlog. În momentul în care o să fac pentru un client, vă dați seama că voi insista mult mai mult pe curățarea detaliilor. Aici am avut un pic de muncă, deoarece nu am avut răbdare să stau să tai poza extrem de bine, așa că a trebuit să o recreez eu un pic de tot. După ce am terminat de recreat partea din dreapta de sus, mi s-a părut că acea stilgă cu Rave era un pic strâmbă și am îndreptat-o, iar acum încerc să elimin toate petele de pe sticla respectivă și să aliniez totul așa cum ar trebui să fie. Am făcut o copie pentru a putea întoarce 180 de grade și a pune sub produsul respectiv pentru a crea un efect de oglindă. Nu știu cum unii se descurcau înainte fără Photoshop, însă eu consider că este foarte util și foarte necesar pentru ceea ce fac eu. În mare parte mi se pare magie. Iar acum aplicăm un mic filtru pentru a transmite o stare, o poveste. Acum facem un quick selection pentru a elimina fundarul din spate și a pune unul nou. Acestea sunt pozele finisate și editate. Sper să vă placă și pentru orice întrebare pe care o aveți, sunt aici să vă răspund cu mare drag. Astea sunt pozele care ne-au ieșit. În mare parte tot ceea ce încerc să fac aici pe YouTube este să împărtășesc această pasiune pe care o am eu, să vă învăț cât mai mult din tot ce am învățat eu de-a lungul timpului și să dezvăluim secretele fotografiei împreună. Dacă nu ți este prea greu, apasă și tu butonul de subscribe, un like și butonul de clopoțel în cazul în care vrei să vezi fiecare video pe care eu îl voi uploada pe internet cu și despre fotografie sau film. Eu sunt Dar George și vă urez o zi minunată,
așa cum sunteți și voi.